Ce mai faceți, oameni buni? Și bine v-am găsit la un nou episod de tura să facem un Naruto tier list. O să facem după putere. Deci, de ce mai slab, că este E. B este la mijloc, nici slab, nici bun. A este bun. Și S este foarte puternic sau bun, sau cum vreți să-i spuneți. Bine, Boruto. El nu a fost în Naruto, dar este destul de puternic. O să-l pun aici la C. Choji. Nu este destul de puternic. Ne bazăm pe cea mai bună formă. De fapt atunci, stați un pic. De fapt atunci, în cea mai bună formă, Boruto ar fi cam pe aici sau pe aici, dar punem aici. Choji, iarăși. Deci, nu știu, vine aici, în cea mai bună forma lui, cred că l-ar bate pe Boruto. L-ar bate pe Boruto. Stați un pic că numai la... ok. Gaara. Nu, el vine aici, că e super puternic, dar nu chiar super puternic. Da, super puternic. Haku. Ar veni pe aici, nu l-ar bate pe Boruto sau pe Choji. În cea mai bună formă a lui nu l-ar bate. Edo Tensei. Deidara. Vine tot aici. Doar că l-ar... Stai un pic să mă gândesc. Da, l-ar bate cam pe toată lumea pe aici. Ar bate cam pe toată lumea. Hashirama, nu pot să fac nicio discuție. Hidan. Nu-i cel mai puternic, dar nici cel mai slab. Nu l-ar bate pe Boruto sau... de fapt l-ar bate pe Haku. Da, Haku vine pe ult. Himawari. Bă, l-au bătut pe Naruto, glumesc, l-au bătut pe Naruto, dar... Vine cam pe aici, că l-ar vine cam pe aici. Nu știu, că nu m-am uitat la Boruto. Dar ori l-ar bate pe Deidara, ori nu. Cred că nu l-ar bate pe Deidara. Și nici pe Choji. Și pe Boruto oare îl bate? Pe Boruto aranjez după aceea. Oare l-ar bate pe Boruto? Pentru că trebuie să aranjez. Deci aici vine Hidan. Nu l-ar bate pe Boruto în ultima lui formă. Ok, Hinata. Nu, fără discuție o pun aici, că nu e la fel de puternică ca și Hashirama. Eu am spus că nu mă uitat la Boruto și nu pot să spun cu exactitate cât de bună e Hinata în forma ei maximă. Hiruzen. Hiruzen l-ar bate pe Choji. Da, l-ar bate pe Choji în ultima lui formă. Dar nu pe Boruto. Nu l-ar bate pe Boruto în ultima lui formă. Și da, cam că... Cred că l-ar bate și pe Deidara Boruto în ultima lui formă. Nu știu, o să-l pun aici, dar nu sigur. Până la urmă îl pun acolo. Ino. Este puternică. Ar bate pe Haku. Pe Hidan. Pe Himawari. Dar nu pe Choji sau pe Boruto. Punem aici. Itachi. Acum să nu spuneți nimica. Da, ok, el ar veni pe cam... L-ar bate pe Hiruzen, da, în ultima lui formă, Boruto, să ne gândim. Cu Jogan Karma sau cum se mai cheamă aia, dar e puternic. Nu știu, îl punem aici momentan. Sau nu știu, îl las aici. Jiraiya. Dacă gândim logic, l-a bătut Pain. Care e cam al doilea cel mai bun membru din Akatsuki. Stai un pic.
Nu zic că l-ar bate pe Itachi. E mai puternic decât... nu l-ar bate pe Boruto în ultima lui formă. Cam pe aici vine. Hirozen. Jiraiya, pardon. Kakashi. Cea mai bună forma lui a fost aia cu Susanoo maxat. Nu, vine aici, că l-ar fi bătut măr pe Boruto. Kakuzu. E un caracter puternic, dar nici chiar așa de puternic. L-ar bătută pe Haku, pe Hidan, pe Himawari, cred. Nu știu, nu m-am uitat la Boruto, nu știu dacă Kakuzu e mai bun decât Himawari, dar eu spun că e mai bun. Nu știu de ce. Pe Ino, nu pe Choji, nu pe Jiraiya, poate pe Jiraiya. Dar nu, în ultima lui formă Jiraiya, nu. Kankuro. E un caracter puternic. Cred că ar veni chiar aici, sub Kakashi. Bun, stați un pic, atunci Boruto ar veni aici. Că... Karin, nu prea a făcut nimic atât Naruto, dar... Nu știu, am văzut o fază în Boruto în care am văzut destul de puternică, deci o spunem pe aici că l-ar fi... Nu, o spunem... Afla parcă lanțurile lui Kushina, că nu mai țin minte bine, chiar. O să pun aici. Nu știu cât e de puternică. Killer Bee, chiar bun. L-ar fi bătut pe Kankuro. Bun, perfect. Kimimaro, sau cum... Kimimaro. Da, cum îl cam pe ăsta. Kimimaro. Ok, omul cu oasele, îi spun. Ar bătut pe Karin. Pe ăsta. Pe Kakuzu nu. Cred că punem așa. Nu, că e extrem. E mai bun asta, cred. Kisame. Nu. Asta vine direct aici, sub Kankuro. Da, sub Kankuro, că pe ăsta Kankuro nu sigur că e mai bun. Nu, Itachi ar... De fapt, stați un pic, că trebuie să reorganizez. Itachi ar veni aici în locul lui Kankuro. Nu sigur că l-ar fi bătut pe Killer Bee. Nu. Ok. Pun aici. Stați mix mai pe aici să ce... Dacă... Oh, bine. Nu, unde era Hirozen? Da. Conan e puternică. L-aș bătută pe Kisame cam ușor. Dacă chiar ar fi intrată pe forme maximă. Cred că l-aș fi bătut pe Kisame, așa zic. Konohamaru. Scuze, Konohamaru, dar cred că te mai punem cam pe aici. Că nu ești cel mai bun. Nu. Kurama. Stai un pic. Kurama, nu. Stați un pic că trebuie să pun sus, numai că eu sunt de pe telefon, fac tier-list-ul ăsta și... Da. Nu l-ar fi bătut pe Hashirama, că abia l-au bătut cu... Ok, Kushina. Kushina e bună. Cred că l-ar fi bătut... Stai un pic, că... Stați un pic să mă gândesc. Trece peste Kisame, peste Conan. Nu, acolo rămâne. Rock Lee. Nu vă sperați pe mine, dar eu cred că Rock Lee e extrem de bun. Eu cred că o să-l pun aici. Că l-a bătut și pe Gara. Nu, o să-l pun aici, la primul... Aici, că l-a bătut pe Gara când era mic. Da. Bine.
Stați un pic, asta e Madara? Sau mi se pare mie? Da, e Madara. No, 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 nu coment. Să nu vă că comentați. Și am greșit să nu era Madara. Nu știu. Mitsuki. E puternic în Sage Mode. Pentru că v-am spus că ați pe telefon și mie mi-e cam greu să mut asta. Că vine cam... Nu, cam pe aici, ca așa. Minato, Minato, no, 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 no. Fără cuvinte. Fără cuvinte. Pe Kurama n-o bătut-o. Da. Asta e un Otosuke. Nu mai țin minte numele. Dar știu că e puternic. Știu că e puternic și ar merita un loc pe... Băi, un Otosuke. Nu mai țin minte numele sau cred că... Sau e Kaguya? Nu, nu e Kaguya. Ar veni cam pe aici. Da, bă. Ar bătută Kurama. Pe Hashirama. Cred că cam pe aici sau pe aici. Nu știu unde apare, dar ori nu mai ține o minte că a apărut prin Naruto, ori apare numai în Boruto. Naruto, nu. Fără comentarii. Până acum e... Kushina, nu Kushina. Naruto. Bun. Stați mic să o pun la locul pe Kushina. L-aș fi bătută pe Itachi. Dacă ar fi formăm. Neji. Ar bătută pe... Nu. Stați un pic. Că nu poate să fie mai slab ca Ino. Cred că intră chiar pe aici. Nu știu, n-ar bătută pe Conan. Cred. Obito. Deci power-ul lui se cam compară cu al lui Madara. Pe la finalul lui Naruto. The fuck? Fuck, stai un pic. Cu al lui Madara l-a și bătută pe Hashirama în forma lui ultima. Asta. Stați un pic, că e greu să se aranjează aici. Bine. Asta sunt un pic să mai... Și urmează Orochimaru. Orochimaru e un caracter puternic. O să-l punem cam pe aici. Păi nu ar fi bătută ușor pe Deidara iară. Da, cam pe aici. Stați mic să mă gândesc. Ar veni cam pe aici, că nu l-ar fi bătută pe Neji, dar l-ar fi bătută pe ăsta, pe Kisame, cred. Yahiko. Nu știu, l-am văzut să facă ceva prea mare de show. O să-l punem cam... Nu știu pe unde. Pe aici. Ne las acolo. Sakura. Acum eu nu dau cu hate la Sakura, e chiar puternică, chiar bate câteva caractere. Pe Kankuro l-ar bate. Pe Deidara. Pe Ino. Pe Haku. Stați un pic să mă uit pe aici. Pe Kisame l-ar fi bătută. Nu sigur că și pe Orochimaru. Da. Rămâne aici, momentan. Și cred că... Nu, n-ar fi bătut-o pe Hinata. Sarada Uchiha. Unde o să o punem pe Sarada Uchiha? Ukihea. Nu, nu e mai puternică ca Măsa. Cred că rămâne acolo. Asta e Sasori. Stați un pic că... Să văd dacă este un sus. A, nu, asta e Sasori. De Sakura l-a bătut. Nu știu dacă e mai bun ca și Kisame. Nu știu, spun că îi mai
Bun. Nu știu, scrieți în comentarii dacă nu vi se pare chiar corect. Nu, Sasuke. Sasuke? Punem pe aici. Nu l-ar fi bătut pe Madara în niciun caz. Și cred că nici pe... De fapt, în ultima lui formă cu Rin Sharingan. Și cu Susanoo. În cea mai bună. Cea mai puternică lui formă cu Susanoo. Dar nu l-ar fi bătut pe Madara. Dar cred că nici pe Hashirama. Stați un pic că trebuie să reorganizez pe aici pe la... Bă, dar ce greu să mute pe telefon! Frate! Cam... Nu sigur că l-ar fi bătut pe Hashirama, dar în ultima lui formă cred că da. Sau pe aici. Da, pe Obito l-ar fi bătut în ultima lui, cea mai bună formă. Și Kamaru Nara. Nara în care stau mucii. Ok, fără glume. Ar fi bătut-o pe Sakura. Cred. Nu, n-ar fi bătut-o pe Sakura. Pe Sarada. Rămâne aici. Că pot să sor. Pe Conan. Nu. Ba da, o bătea. Nu o bătea pe Conan. Ăsta. Shino. Hai că nu mai sunt mulți oameni. Shino. Unde ar putea să vină și Hino? Ar bătă pe ăsta și pe Kisame. N-am pus pe nimeni la două. L-ar fi bătută pe Sasori și pe Kisame. Dar în felul care l-ar fi bătută pe Sara, da? Sau pe Shikamaru. Sau pe Sakura. No, mie mi se pare că Sakura e chiar puternică în Boruto, în ultima ei formă. Temari. Nu sigur că l-ar fi bătută pe... Stați un pic. Nu sigur că l-ar fi bătută pe... Nu o spun chiar așa low. Că nu-i slabă. Dar nu sigur... Da, ar fi bătut-o pe Ino. Pe Ino ar fi bătut-o măr. Tenten. E puternic, o spunem aici că nu l-ar bate pe Haku, cred. Stați un pic să mă gândesc un pic cum ar de... Da, nu l-ar bate pe Haku, nu. Tobirama. Stați un pic că trebuie să fac cumva. Așa. Oare unde aș putea să-l pun pe Tobirama? Pe aici. L-ar fi bătută pe Mina. Nu l-ar fi bătută pe Mina, dar pe bestia cu Naokoz, da. Nu, nici pe bestia cu Naokoz. L-ar fi bătută pe Rock Lee. Sau... Ba, cred că nu l-ar fi bătută pe Rock Lee sau pe Hinata, da. Pe Boruto, da. Deci lungă lista asta la categoria A. Tsunade. În Boruto, cred că ar fi bătut-o pe Sakura și pe Orochimaru. Pe Killer, da, și pe Killer Bee. Și pe Itachi, cred. Pe Kushina, pe Mitsuki. Pe Boruto. Nu sigur că pe Boruto, dar în cea mai bună forma a lui, pe ăsta, pe Kakashi nu l-ar fi bătut. De fapt, în cea mai bună forma a lui nici Hinata nu l-ar fi bătut. Și Zabuza Momoki. E un caracter puternic. E mai puternic ca și Haku. Nu l-ar bate pe Hidan. Da, cred că nu l-ar fi bătut pe Hidan. Bine, și cam atât a fost acest tier list. Și ne vedem în alt episod. Pa, pa!